viața. Făceam show TikTok. Wow! Wow! Cam, ai talpa ca în gradă la cizmele astea noi. Oh! Cizme noi. Cizme cu 2 cai. Asta e viața la țară. Mergem și noi la... 80! Mergem și noi la pădure acum. Cu UTV-ul ăsta aici, plin de cadouri. Echipa acolo în spate. Moș Crăciun este off-roader. Moș Crăciun s-a născut în vârf de munte. Degeaba dacă n-are canam. Ha!